Bun găsit, dragilor, la citirea pentru weekend, adică 11-12 noiembrie. Vă readuc aminte, găsiți în descrierea videoclipului minutul și zodia de care sunteți interesați. Așa că eu voi începe cu zodia berbec. Haideți să vedem ce fac berbecii în weekend, ce energii se arată pentru ei. Avem un 7 de spade. Văd că sunteți cumva într-o situație în care vă gândiți cum ați putea să vă vedeți propriul interes, să obțineți o șansă, dar momentan văd că analizați. Așadar o să fie un weekend în care cântăriți două posibilități pe care voi le aveți. Ce să fac? Să-mi văd de propriul interes și să profit de șansa pe care o am? Oare am putere sau nu? Cam așa vă văd zicând. Ei bine, văd aici o putere foarte mare cu care ați putea să profitați, să spunem, de șansa care vi se dă. Este aici o încredere în tine, o putere de manifestare foarte, foarte mare. Acum, depinde de la caz la caz despre ce șansă este vorba. Poate te gândești la o șansă cu relațiile tale, poate te gândești la o șansă financiară. Marea preoteasă vine aici și cumva te ghidează intuitiv și văd că ghidarea ar fi cumva să lași în spate această șansă, să te detașezi de ea. Ei bine, cumva aș spune eu că exact când aveai elanul cel mai mare și te gândeai tu că ar fi timpul și momentul să fii și tu un pic mai, să spunem, egoist și să tragi pentru tine într-o anumită situație, sufletul tău îți spune mai bine nu. Poate este o chestiune care nu e tocmai împăciuitoare, să spunem așa, pentru sufletul tău. Vedem aici că pentru unii dintre voi poate fi vorba de o situație care câteodată vine destul de, să spunem, cu mult entuziasm de a face acel lucru și câteodată acel entuziasm scade. Probabil este o situație care cumva ar putea afecta, să spunem, viața unei alte persoane din viața ta. E bine, se spune că egoismul sănătos este acela care îți servește ție, dar nu este în detrimentul celorlalți. Eu simt aici la voi că ar fi o situație care totuși afectează o altă persoană din viața ta și de-aia sufletul îți spune, hai mai bine lasă. Lasă această șansă, cât ai vrea tu să obții, să spunem, beneficii după urma acestei șanse, nu cred că este ceva care după aia să-ți aducă și satisfacția sufletească că a fost o reușită corectă. Așa o văd eu, dar sunt curioasă cum rezonează cu voi această situație. Acum, repet, situațiile pot să difere de la om la om și iată, și trimiterea este în a fi obiectiv. Adică gândește situația. Mie mi-ar plăcea să mi se facă o treabă de genul ăsta. Cumva puneți-vă și în papucii celorlalți. Poate fi vorba aici de o situație karmică ce cumva vine ca o probă. Ori este vorba despre o relație cu un om care poate este implicat deja într-o altă relație și n-ar fi corect pentru celălalt om să îi se facă acest lucru. Poate e vorba de o reglare, să spunem, dintr-o viață anterioară această situație. Dar merită efortul să purtați după cu voi vina? Iată, ți se recomandă cumva să reconstruiești. Poate este o chestiune aici care poate tu consideri că ai pierdut-o și acum ai vrea să obții acea șansă de a avea înapoi acel om sau poate, nu știu, obiect pierdut. Dar dacă nu este prin metode tocmai ortodoxe sau creștine, cel mai bine ar fi să te gândești cum îți refaci viața, cum refaci acea dorință a ta fără a afecta viața altcuiva.
Așadar, dragilor, chiar sunt curioasă câți dintre voi vă regăsiți într-o situație de genul ăsta, pentru că totuși a fost o citire un pic mai inedită față de ce vin de obicei. Mergem mai departe cu Zodia Taur. Haideți să vedem pentru tauri care sunt mesajele de weekend. Optul de spade aici ne arată că mintea voastră este blocată. Aveți o problemă și parcă nu îi găsiți deloc soluția. E posibil să fie aici o poveste de iubire în care efectiv sunteți blocați. Împăratul vine cu o atitudine impunătoare. Poate este persoana cu care ai de-a face sau poate este o atitudine de care tu ai nevoie să ieși din acest blocaj. Vom vedea. Văd aici că să dai interesul sau depui eforturi pentru a găsi soluții ca această relație de iubire la care tu te gândești să ajungă în punctul în care tu îți dorești. Regele de bâte este acel personaj determinat care are puterea de a schimba lucrurile. Este personajul care are încredere că poate schimba lucrurile și că poate prin farmecul său să repare o suferință provocată. Acum depinde foarte tare în ce situație te regăsești. Poate ai de-a face cu un berbec, un leu, săgetător, posibil care să te fi rănit și cumva acum lucrurile să fie blocate, dar tu încă ai acolo sentimente, încă sunt acolo emoții pe care ai vrea să le duci, să spunem, la un ideal, dar se pare că nu găsești soluții pentru a rezolva această durere. Durere poate este și a ta, poate este și a celuilalt suflet pereche cu care tu ai o relație. Vedem aici pajul de bâte. Ei bine, posibil ca tu să iei o hotărâre legată de niște planuri de viitor, posibil ca energia împăratului să fie energia ta. Să iei o hotărâre că depui niște eforturi pentru a putea repara aici daunele, să spunem, și de a ajunge la o mai mare stabilitate, la a întemeia o familie, poate, la a avea, poate, pentru alții dintre voi, stabilitatea pierdută. Haideți să vedem sfatul pentru voi, ce ați putea face sau poate vin cărțile cu o soluție optimă pentru voi. Nu vă pierdeți speranța. Blocajul apare când efectiv îți pierzi speranța. Dragilor, nu lăsați frica să vă stăpânească, ci întotdeauna gândiți-vă că lucrurile pot să se schimbe de la o zi la alta. Iar îngerii romantici îți transmit același lucru, să fii optimist legat de viața ta sentimentală. Gândirea pozitivă te poate ajuta să-ți recapeți încrederea. Iar cărțile oracol te sfătuiesc să respiri, să îți dai voie să odihnești, să spunem, sufletul ca el să poată fi inspirat și să vină cu soluțiile cele mai bune. Oricum, pe weekend cred că vei găsi soluția optimă, ce ai de făcut ca tu să poți să rezolvi această problemă dureroasă din relația sau familia ta. Mergem mai departe, dragilor, cu Zodia Gemeni. Ia să vedem pentru Gemeni care este mesajul de weekend. Sunt exagerat de multe, haideți să vedem mai puține. Pentru weekend, Gemeni, 9 de bâte, se pare că la voi posibil aici să fie un weekend oarecum obositor. Magicianul vine cu magie, cu atracție, poate indiferent cât de obosit te simți, te atrage ceva, poate o regină de cupe. Moartea vine cu transformare, transformare poate pentru unii dintre voi a unei relații sau o transformare cu ajutorul unui rege de monede, un taur, o fecioară, un capricorn. Se creează aici un echilibru.
dacă ajunsese într-o stare de epuizare din cauza faptului că făceai prea multe sau erau mult prea multe pe capul tău, poate a trebuit să duci multe lupte să obții acest echilibru, să știi că lucrurile în acest weekend ar putea să se transforme cu ajutorul acestui rege sau poate prin sfatul înțelept pe care tu îl poți primi. Aș putea spune că este un weekend prin care tu poți să devii un pic mai pozitiv sau optimist dacă vrei și să privești cu mai multă iubire situația pe care tu o ai. Hai să nu spunem să privești cu iubire, ci cu înțelegere, pentru că despre asta este vorba. Atunci când înțelegem de ce trecem printr-un anumit moment sau situație, atunci putem să schimbăm un pic gândirea. Împăratul și la voi în citire aici ne arată voința, determinarea, poate devii un pic mai motivată să lupți pentru această cauză. Poate fi o poveste de iubire pe care ți-o dorești transformată, poate fi o situație în familia ta, o problemă personală care te-a adus efectiv la epuizare. Luptă, așadar, lasă scenariile astea negative, lasă că faci tot felul de programe, să spunem, de viitor care nici măcar nu-ți dau pace noaptea, să dormi liniștit cu capul pe pernă, da? Încearcă un pic să vezi ce ai putea face în această situație și pune mâna pe treabă și încearcă să transformi tu situația. Dar eu cred că vei găsi și personajul potrivit care te-ar putea ajuta să rezolvi problema asta. Fie că te-ar ajuta cu niște bani, fie că te ajută cu un sfat sau pur și simplu te ajută să rezolvi situația, eu zic că ușor vei vedea o transformare. Ei bine, dragii mei, vedem aici ca sfat pentru voi împăratul. Preia conducerea vieții tale și nu te mai lăsa condus de toate fricile alea din interiorul tău, care practic sunt iluzorii. Nu-mi spune că scenariul ăla de viitor tu bagi mâna în foc că ăla va fi, că n-ai cum, toate sunt iluzorii. Dumnezeu știe, doar El știe ce va fi în viitorul nostru. Iată, se anunță un weekend oarecum trist, în care îți dorești să fii izolat, tocmai pentru a putea cumva integra și transforma emoțiile astea care te copleșesc. Dar iubește-te pe tine și nu-ți mai fă singur rău cu mâna ta. Că, dragilor, ce facem noi când ne îngrijorăm pentru niște lucruri care nici măcar nu știm dacă vor exista? Ne facem rău cu mâna noastră. Ce înseamnă asta? Lipsa iubirii de sine. Pentru că, da, în momentele alea noi nu ne iubim. Că altfel nu ți-ai face ce-ți faci. Mergem mai departe cu zodia Rac. Racii, pentru weekend, ia să vedem care este mesajul pentru Raci. 7 de spade. Aici se pare că ai putea primi o ofertă, o invitație, da, poate în oraș, cine știe, care vine destul de generoasă, dar pe tine te pune pe gânduri. Posibil să crezi că este un interes ascuns. De ce? E cineva din trecutul tău, e cineva care te ia un pic prin surprindere și aș spune eu că experiența de viață cu această persoană a fost destul de dificilă. Și probabil de aia și acum privești situația un pic sceptic, da? Zici, Doamne, ce interes are omul ăsta când eu știu cât de greu mi-a fost în relația cu el sau cât de mult am tras cu omul ăsta, cât am muncit pentru relația asta, ce interese o avea de vine acum atât de darnic, atât de generos, de generoasă. Ei bine, eu văd aici că o să cam stai mult pe gânduri weekendul ăsta. Posibil ca unii dintre voi, dacă sunteți femei, unele să vă identificați ca și o atracție sexuală, s-ar putea ca momentul ăsta să te facă să te simți un pic folosită sau, nu știu, poate cu anumite interese vis-a-vis de puterea pe care tu o deții, poate de banii pe care tu îi ai, da? Dacă cumva ești bărbat, este posibil aici ca cineva să se folosească de farmecul propriu și să vină la tine
dar tot așa cu niște interese ascunse. O văd ca o etalare avertizoare, da? Adică gândiți bine situația și întoarceți-o pe toate părțile și vedeți dacă acest om chiar este sincer cu voi, merită să-i mai dați o șansă sau nu. Fii puternic, puternică, fii curajos, curajoasă. Sunt niște probleme aici de familie care trebuie vindecate. Poate este cineva care încearcă cumva să rezolvați o problemă, dar vezi că posibil să aibă un interes ascuns. Cert este că situația per ansamblu aduce bucurie pentru tine. Poate fi o revedere îmbucurătoare sau o revedere care să te facă, cel puțin de moment, să te simți fericit, fericită. Bun, mergem mai departe, dragilor, cu Zodia Leu. Ia să vedem leuții noștri ce fac pe weekend. Treiul de spade vine aici cu o suferință din care ai putea să ieși, da? Treci la un nivel superior. Dacă te știi că ai avut de suferit până acum, poate de vreo boală, poate într-o relație, poate suferințe legate de vreo întâmplare nefericită în viața ta, weekendul ăsta te scoate din zona ta de confort și s-ar putea să-ți schimbe radical părerea. Văd așa cumva un weekend de genul, Doamne, cât de fraier am fost să stau să sufăr atâta timp când puteam să văd lucrurile diferit și să-mi trăiesc viața. Vedem aici regele de monede, Taur, Fecioară, Capricorn, dar avem și împăratul, posibil un berbec. Este poate o atitudine pe care tu o ai de a ieși din această stare de suferință. Da? Împăratul vine cu voință, cu determinare. Ia gata, mă, începând de astăzi, nu mai îmi impun să nu mai sufăr și să trăiesc viața așa cum îmi doresc. Regele de monede poate fi un alt personaj din viața ta care să te ajute să ieși din zona de confort. Posibil aici să fie o persoană de care ești foarte atrasă. Dar atenție că șaptele ăsta de spade, nu știu ce-i cu el azi, dar iese, se pare, la majoritatea zodiilor. Atenție că posibil și aici să fie un interes ascuns în spate. Cert este că tu privind diferit situația, poate este o persoană cu care ai avut un conflict și până acum ți-a tot trigăruit, să spunem, anumite răni. Ei bine, acum privești diferit situația și știi să impui niște limite. Te faci ușor respectat, indiferent de ce interese ar avea omul ăsta cu care la un moment dat poate ai fost într-o luptă, într-o competiție, poate fi oricine din viața ta și ți s-a părut că mereu făcea pe Gigi contra în relația voastră. Ei bine, aș spune eu că viziunea ta s-a schimbat diferit, vei ști să impui niște limite sănătoase și indiferent de interesele ascunse ale acestui personaj, îi vei face față pentru că ai reușit să faci schimbarea, aș spune eu. Faetonul e acel moment în care ieșim din ceea ce am fost. Da? E o schimbare de mentalitate, este o credință de reușită pe mai departe. Ei bine, trăiți momentul, trăiți în aici și acum. E posibil ca pentru mulți dintre voi situația asta să fie una fericită, să fii conștient în orice moment că meriți iubire, meriți iubirea adevărată, meriți sinceritatea unui om, meriți fidelitatea omului de lângă tine, corectitudinea. Și, dragilor, e aici cu siguranță o schimbare benefică. Se anunță un nou început pentru voi, o situație în care vei simți mai mult decât ai simțit până acum dragostea, aprecierea. Păi, de fiecare dată când știm să ne facem respectați și impunem niște limite, suntem mult mai iubiți decât atunci când suntem serviabili, pentru că atunci omul nu apreciază. Mergem mai departe, dragii mei, cu Zodia Fecioară. Ia să vedem ce putem vedea pentru Fecioare în weekend. Fecioarele în weekend aici, atenție că ați putea primi o ofertă foarte tentantă
poate chiar înfricoșătoare pentru voi, dar pentru unii poate fi o ofertă manipulatoare. După o lungă pauză, sau aș spune eu că pentru unii dintre voi e aici o preferință de a sta în casă decât să dai curs acestei tentații. Ei bine, vedem că vă bagă un pic în ceața această persoană, poate este cineva de care ai fost îndrăgostit sau poate care îți place foarte mult, dar în același timp vine și cu mult rău în viața ta. Și parcă, nu știu, e destul de greu să refuzi aici oferta asta. Din ceea ce văd, ești cumva îndoit din nou, poate unii dintre voi puseseți capăt unei relații și reapare această persoană invitându-te în oraș, da? Dar tu știi că nu este ceva benefic să mai ieșiți, nu este ceva în beneficiul tuturor să dai curs acestei invitații. Steaua și cumpărăteasa aici îmi arată cumva exact îndoiala ta, bă, poate nu e atât de toxic, poate hai să sper că poate avea potențial relația asta, că poate s-a schimbat persoana, iată, îl vezi mai matur emoțional, vezi o schimbare radicală, pozitivă. Doamne ajută, cine știe că lucrurile, da, se pot schimba, nu se schimbă pentru că ne dorim noi, se schimbă pentru că oamenii aceia își doresc ei să se schimbe. Bineînțeles, aici, dragilor, eu văd că sunteți încă blocați. Nu este o schimbare radicală 100%, dar tu speri că schimbarea ușor, ușor se produce. Și dacă până acum erai hotărâtă să pui punct, eu cred că acum persoana asta te face să te îndoiești de decizia ta. Justiția vine cu obiectivitate, adică îți spune clar, mă, nu mai judeca, pune-te și în papucii celuilalt. E o situație pentru care merită să aștepți. Cu alte cuvinte, eu văd aici mesajul să nu te grăbești, da? Chiar dacă mai speri, chiar dacă vrei să mai dai o șansă, totuși nu te grăbi, ia lucrurile încet. Iar oracolul îți spune să te detașezi de ceea ce a fost greu în această situație. Lasă în spate ceea ce nu ți-a plăcut și mergi înainte, mergi pe drumul pe care tu l-ai ales, da? Dragilor, cu alte cuvinte, nu vă întoarceți în obiceiurile vechi, în ceea ce ați făcut în trecutul vostru. Luați-o pe cărarea asta că este una bună, schimbarea poate începe să se vadă deja, da, așa cum am văzut în etalarea voastră, dar țineți-o tot așa, nu vă întoarceți, nu vă îndoiți. Mergem mai departe cu zodia balanță. Balanțele pentru weekend, 7 de monede. Voi aici văd că încă vă uitați în trecut și tot analizați ce s-a întâmplat acolo. Împăratul și regele de monede. Împăratul e foarte hotărât, iar regele de monede este omul pe care te poți baza. Haideți să vedem ce este cu ei. Aveți o speranță că lucrurile ar putea să se schimbe. Intuiția voastră vă spune că situația voastră se poate schimba. Și văd că voi aici sperați într-o vindecare. Poate e o vindecare sau o rezolvare din punct de vedere financiar, poate este vorba de o situație amoroasă, să spunem, sau sentimentală, în care te-ai blocat pentru că acea persoană a plecat de lângă tine. Să știți că aici mai văd și posibilitatea ca unii dintre voi să aveți două opțiuni și să nu știți ce să faceți, da? Vedem aici două săbii și vedem și nehotărârea, da, care vine cu cavalerul de bâte. Eu cred că la tine, dacă e vorba de, să spunem, cineva din trecutul tău, a apărut o persoană nouă în viața ta care îți dă încredere, care îți dă acea speranță că ai putea fi fericită cu această persoană, dar nu știi ce să faci pentru că tu nu te-ai rupt de trecut, de o persoană din trecutul tău. O persoană care te-a părăsit, care a fost poate prea autoritară
Tu încă ai rămas energetic acolo în relația aia veche, poate încă ai așteptări legate de relația aia veche și nu primești noutatea în viața ta. Iar cărțile îți spun clar, trăiește prezentul, lasă trecutul, nu mai aștepta nimic din trecut, că poți să pierzi timpul ăla prețios. Fii jucăuș, jucăușă, privește viața ca pe un joc și dă-ți voie să nu te mai simți singur, pentru că vedem aici că ai putea cumva să fii îndoit de ceea ce apare nou în viața ta din cauza faptului că ai rămas prins într-o relație din trecutul tău și preferi să te simți în continuare singur sau singură, așteptând nu știu ce, că sunt oameni, Doamne, care așteaptă de ani de zile întoarcerea cuiva în viața lor. Dar acum fiecare face cum simte. Bun, mergem mai departe cu zodia Scorpion. Haideți să vedem la Scorpioni care este mesajul. Cavalerul de bâte. Avem aici 10 de cupe. Eu cred că la voi e o nehotărâre legată de relația voastră, legată de fericirea, împlinirea pe care o simțiți în familia voastră. Aveți aici o idee nouă, dar deocamdată nu știți dacă ar putea să fie ideea cea mai bună. Pentru că văd aici că voi cântăriți o situație. Ori sunteți între două posibilități pe care le aveți. Cavalerul ăsta de bâte nici el nu prea știe ce vrea. E încântat, este foarte energic așa, dar nu știți. Măi, aici eu cred că la voi o întrebare esențială e: oare vreau într-o relație sau nu? Pentru că văd cartea celibatarului. Văd că sunt inconveniente în relația pe care tu ai putea să o ai și nu știi dacă ți-ai dori să fii singur sau nu. Numai că văd aici că ai parte de o conexiune frumoasă, de un suflet pereche care ar putea să te ducă spre o relație oficială, spre o situație care să te facă să te simți apreciat, apreciată. Dar e aici ceva ce nu îți place ție. Ce să spun, că e un weekend dintre ăsta așa în care te simți bine, îți place ideea de relație, dar în același timp te pune și pe gânduri. Oare vreau, oare nu vreau, simt legătura puternică, e destul de mare legătura, ești cumva indecis sau indecisă. Dragilor, și vouă vi se dă sfatul de a trăi prezentul aici și acum și nu te mai gândi ce o să fie pe viitor. Poate unii dintre voi aveți aici niște griji legate de copii. Nu știu, poate e o relație nouă pentru voi și vă faceți griji dacă ar accepta sau nu copiii voștri sau... nu știu, voi știți cel mai bine. Dar, iată, cărțile îți spun clar să crezi în destin, pentru că dacă e un destin acolo, el se va împlini. Ce e foarte important e ca tu să lași fluxul, să lași, să vezi ce vine. Nu mai sta să analizezi prea mult și mai bine dă-ți voie să faci ce simți la momentul potrivit. Bun, mergem mai departe cu zodia Săgetător. Ia să vedem săgetătorii ce vor face în weekend. Regina de monede, Taur, Fecioară, Capricorn. Poate, cine știe, e o persoană care te sfătuiește ceva, care este alături de tine în acest weekend. Poate fi o persoană mai înțeleaptă decât tine. Te revezi cu cineva, poate din familia ta. Dar din ceea ce văd eu aici, dacă cu această persoană te-ai și certat, lucrurile ar putea, să știi, să se lămurească și chiar să aveți parte de o revedere cu bucurie. Este, dacă vreți, o situație în care ați putea să vă împăcați cu o femeie, da, poate e din familia ta, poate chiar o mamă, o soră, tu știi cel mai bine. Să știi că ai putea să te simți foarte apreciat de această femeie sau apreciată, ai putea să te simți iubit, iubită,
Poate este și persoana care îți aduce exact ceea ce aveai nevoie în momentul ăsta. O să simți aproape de tine această persoană față de cum a fost în trecut, dacă și știi că persoana asta, sau mă rog, ai avut, să spunem, un conflict cu persoana asta. Crede în tine, crede în posibilitatea ta de manifestare a dragoste adevărată. Dacă e și cineva din familia ta, cu siguranță este o dragoste adevărată. Un moment de respiro, dragilor, pentru voi. Un moment plăcut din viața voastră. Frumos! Poate te împaci cu o persoană semnificativă din familia ta, o prietenă veche, cine știe, poate e chiar mama ta. Bun, mergem mai departe cu zodia Capricorn. Ia să vedem pentru Capricorni care ar fi mesajul de weekend. Optul de monede ne arată aici că voi ați putea să munciți în weekendul ăsta, să reparați ceva din trecutul vostru. De parcă, nu știu, ați stricat ceva săptămâna asta la muncă și v-au chemat la muncă special să reparați. Da, este poate o situație de care n-aveți cum să scăpați. E ceva regretabil aici și munciți să reparați cumva regretele acelea. Eu cred că sunt niște situații pe care le-ați făcut într-un moment de vulnerabilitate. Poate ați făcut niște lucruri din frică, cu niște credințe care v-au făcut să greșiți, poate voi sau un suflet pereche din viața voastră. E un weekend în care reparați o greșeală din trecut. Poate fi și din relația ta, poate fi și de la muncă, poate fi o situație care își găsește, dacă vrei, un remediu așa fantastic la care nu te-ai fi așteptat. E ca o magie care se întâmplă în viața ta. Judecata. Da, așa cum am spus, posibil să te eliberezi de niște regrete pe care tu le aveai. Cred că le lămurești, dacă vrei, da? Dacă te-ai certat cu cineva în trecut, să știi că în weekendul ăsta ai putea să-ți iei o piatră de pe suflet. Că poate ai rămas cu senzația de vină, poate ai rămas cu o rușine vis-a-vis de ce s-a întâmplat. Cu diavolul aici, ori e o chestie făcută într-un moment de vulnerabilitate, nu știu, poate ai băut prea mult și ai dat-o în bară, poate, nu știu, te-ai enervat prea tare și ai dat-o în bară. Ai făcut acolo ceva, pentru că regretele clar sunt ale tale. Dar ai ocazia să le repari weekendul ăsta și să te eliberezi de acele regrete. Ar putea, da, să se echilibreze aici niște energii între tine și o anumită persoană. Dragilor, se anunță ceva frumos în viața ta pe weekendul ăsta. Se anunță practic o nouă creație în mintea ta. Retreat. E timpul să te deconectezi de la lume. Poate, cine știe, o lămurești situația dintre tine și o anumită persoană și vă retrageți departe de ochii lumii pentru a savura momentele împăcării. Ei bine, aici cineva a avut sau poate încă are inima închisă. Ocazie cu care ați putea să deschideți, da, acea colivie și să dați loc sau să faceți loc iubirii să iasă. Frumos când se întâmplă astfel de situații, pentru că oamenii din jurul nostru ne rănesc, poate intenționat, poate nu, dar e bine să ne iertăm, să trecem peste astfel de momente. Vărsătorul, dragilor. Ia să vedem vărsătorul ce face pe weekend. Aici la voi e nevoie de odihnă. E nevoie de odihnă. De ce? Pentru că și voi aveți ceva pe suflet aici și simțiți că e nevoie să vă mai gândiți, să analizați cum să faceți să o luați de la capăt. Să fiți din nou poate bucuroși, fericiți.
Poate aici sunt de analizat niște aspecte ale unei relații, ale unei situații financiare pentru unii dintre voi. Este un weekend în care te gândești la ce posibilități ai să aduci o schimbare radicală în ceva ce la momentul ăsta nu-ți place deloc cum arată și te înfricoșează. Vrei să iei o decizie. Și cel mai probabil o să le spui prietenilor, nu mă sunați weekendul ăsta că n-am chef de nimeni, nu ies nicăieri, vreau să mă gândesc ce am de făcut cu afacerea mea, cu relația mea, ce fac, rămân singur, singură sau merg mai departe cu relația mea. Sunt multe conflicte interioare de rezolvat pentru voi în weekendul ăsta. Iată-te cât de blocat ești în decizia pe care tu o ai de luat. Nu vezi lucrurile clar și e nevoie să stai tu cu tine, să poți vedea foarte, foarte clar situația în care ești. Și da, ai putea să ai parte aici de o, să spunem, întorsătură de situație benefică ție. Merită să aștepți aici, dacă e vorba de iubire, să știi că ai parte de iubire dintr-o viață anterioară. Vă știți dinainte de a vă cunoaște pe pământul ăsta. Dragii mei, încercați să ieșiți din dorința aia de a controla situația. Cineva aici încearcă mult, prea mult să controleze. Cu cât încercăm să deținem controlul, cu atât putem să-l pierdem mai tare. Și cred că mulți, dacă stați să analizați, vă gândiți mai bine când ați încercat să controlați fie o persoană, fie o situație, ați realizat că lucrurile nu pot fi controlate și nici oamenii. Mergem mai departe, dragii mei, cu Zodia Pești. Ia, haideți să vedem care ar fi mesajul pentru Pești. Aici avem 9 de monede. Nu știu, au ieșit niște mesaje așa de ciudate weekendul ăsta, oarecum contradictorii. Toată lumea parcă clarifică certuri, conflicte, regrete și așa mai departe. Vedem aici că ai putea avea parte de un mesaj frumos cu un mare potențial. Ai putea avea parte, să spunem aici, de o surpriză plăcută din partea unei anumite persoane. Să știți că dacă a existat aici, nu știu, o mică șicană, ceartă cu cineva, lucrurile ar putea să se repare. Și se repară destul de rapid, destul de simplu, că vine către voi posibil o anumită persoană cu care ați putea să discutați în detaliu ce s-a întâmplat acolo. Probabil e și o decizie de a nu mai face niciun fel de compromisuri pentru situația respectivă și ați putea avea parte de o oportunitate să plănuiți diferit de cum ați făcut-o până acum. Da? Să plănuiți ceva, poate o călătorie, puneți la cale un business cu cineva, puneți la cale o relație cu cineva. Sunt multe idei aici cu potențial. Dacă și știi și te găsești acum, te regăsești în etalarea mea și ai multe idei noi legate de cum ai putea să rezolvi situațiile din relația ta, din business-ul tău, din viața ta profesională, pune-le în aplicare. O să mai primești și niște informații utile și ai să vezi că ai putea să schimbi aici sau să ai ocazia să schimbi foarte, foarte mult situația actuală. Adică să câștigi mai mulți bani, să-ți fie mai bine în relația ta, să fii mai fericit, mai împlinit. Se anunță un weekend cu bucurie pentru că aduce niște rezultate wow. Sfatul pentru tine este să gândești bine, să cauți răspunsurile pentru că ele sunt în tine întotdeauna. Nu uita și să gândești pozitiv, da, în situația ta, pentru că gândirea pozitivă te poate ajuta foarte, foarte mult și preia conducerea.
foarte interesant. Așadar, dragii mei, preluați conducerea, gândiți pozitiv, schimbați-vă mentalitatea veche când vedeți că apare și trăiți frumos, trăiți prezentul, lăsați trecutul, că nu-l mai putem schimba, nu mai proiectați în viitor, că nici nu știm dacă ne trezim mâine dimineață și hai să trăim maxim de frumos acum și aici. Pa, pa, dragilor! Vă urez un weekend minunat și ne vedem la citirea zilei de luni. Pa, pa!